65% din populație nu este pregătită să accepte persoane LGBT drept colegi sau vecini, iar peste 80% ca membri ai familiei. Sunt datele unui studiu privind distanța socială față de diverse grupuri minoritare. Aceste cifre reflectă un nivel scăzut de toleranță în societate, subliniind necesitatea urgentă a politicilor de stat pentru promovarea egalității. Și îți promovează. În contextul noilor date, în acest weekend, marșul anual al solidarității. Și în acest an, ca și în anii precedenți, comunitatea LGBT și simpatizanții acesteia cer protecție legislativă și drepturi egale. Am întrebat unii deputați ce părere au despre marș. Libertatea de a protesta e bine, dar întrebarea mea e la ce ajută astfel de proteste și împotriva cui se protestează. Sau o să vină investitorii străini să înceapă să investească în țara noastră? Adă-mi o cană cu apă! Părăziți! Tudor! Tudor! Cheamă-l, că iar-i cu căștile pe cap. Tudor? A trecut exact un an de când, într-un mod inexplicabil și tragic, în Republica Moldova au dispărut fără urmă 95.733 de cetățeni. Un eveniment care a zguduit întreaga națiune și a lăsat răni adânci. Cauza acestor dispariții rămâne un mister, iar cazurile nu par să aibă legătură evidentă. Nu a rămas vreo familie în care să nu fi pierdut pe cineva. O rudă, un prieten sau un cunoscut. Țara a rămas fără figuri importante în domeniul culturii, științei și artei. Au dispărut fără urmă și sute de adolescenți, uneori chiar grupuri întregi de prieteni. Acest incident a subminat încrederea investitorilor. Mulți au decis să amâne sau chiar să-și retragă investițiile din țară, temându-se de instabilitatea demografică și incertitudinea economică. În ciuda tuturor eforturilor autorităților, încrederea în instituțiile statului este profund zdruncinată. Oamenii cer să li se găsească rudele și refuză să creadă în circumstanțe inexplicabile. Așa ne-a părtășit sentimentele sora unei femei de 28 de ani dispărută și ea. Cum s-a putut întâmpla așa ceva? Cine-i de vină? Eram la un metru distanță una de alta, nu e o distanță mare. De ce n-am simțit nimic? Eu m-am întors și ea nu mai era, a dispărut. E ca și cum a înghițit-o pământul. Ea era sora mea mai mică, eu am crescut-o. Din populație nu este pregătită să accepte persoane LGBT drept colegi sau vecini, iar peste 80% textul noilor date în acest weekend are loc marșul anual. Și în acest an, ca și în anii precedenți, și lei la 5, sau o să vină investitorii străini să înceapă să investească în țara noastră, numai de aceea că faci un parad gay? Tudor! Paraziți, să vă înghită pământul.